Astăzi mergem la munte, gata cu marea. O să ne cazăm undeva în munți. 25 de serpentine, Wow. în ac de păr. Ce bine că eu sunt șoferul. Fiți atenți cum arată drumul. Nu e pentru oricine drumul ăsta. E incredibil. Nu ne așteptam. După atâta drum plin de adrenalină să ajungi într-un loc așa frumos. Am închiriat un apartament. Priviți ce vedere avem direct de pe prispă. Am pornit acum de la cazare să mergem pe un traseu. Nu mă așteptam când am plecat azi dimineață să mă gândesc că o să ajungem în asemenea loc. Acest râu a săpat cel mai adânc canion din Europa și al doilea cel mai adânc din lume. Deci puteți să urmăriți o grămadă de activități sau chiar să participați. A venit și nota de plată, a fost 36 de euro pentru 3 feluri de mâncare și... Wow, ce frumos e lacul! Îmi place tare mult culoarea! Nu e neagră, deși se numește Lacul Negru. Și se spune așa pentru că... Pentru mine este o descoperire incredibilă. Uitați-vă cum arată Muntenegru. Salutare! Fiți atenți cum ne începem noi ziua în Muntenegru. O să mergem pe cel mai întortocheat drum pe care am fost vreodată. Acum ne-am oprit la un viewpoint de unde avem o priveliște superbă asupra golfului Kotor și urmează să facem un drum cu 25 de serpentine, Wow. în ac de păr. Ce bine că eu sunt șoferul. Un drum care a fost realizat la sfârșitul secolului al XIX-lea, atunci când Muntenegru făcea parte din Imperiul Austro-Ungar. Era primul drum care conecta coasta de interiorul țării. Acum nu mai e atât de folosit, e mai mult un drum pitoresc, dar cumva pe noi pe aici ne-a adus drumul. Da. Și mergem la munte astăzi, dar până atunci ne bucurăm de... Da, de priveliștea asta și de drumul superb, care e destul de provocator, pentru că e un drum foarte îngust, încape o mașină și jumătate, maxim, și ți se cam taie respirația când te uiți un pic în jos, cam cât de mare e diferența de nivel, dar încă o dată, peisajul ăsta face toți banii, ca să spun așa, și toate emoțiile pe care noi trecem, pentru că este incredibil. Eu n-am mai văzut așa ceva până acum, e foarte Și frumos. este doar începutul. Noi acum am oprit la primul viewpoint, exact înainte de primul lac de păr. Ok, da. Și de acum începe greu, dar și bănuiesc că pe măsură ce urcăm o să avem o perspectivă diferită. Vrem să filmăm drumul și apoi să oprim și sus de Și tot. sus, ok, deci sus însemnând că vom trece tot dealul ăsta, tot muntele de fapt, că e un munte... O să fim pe la 1000 de metri altitudine. Wow, da. Deci e bine, hai să începem aventura! Fiți atenți cum arată drumul. Wow! Zici că sunt mațele încurcate, uite ce acolo. 25 de ace de păr. N-am mai mers pe vreun drum așa. Nu? Niciodată. Niciodată, nu, atât Chiar de... e cel mai întortocheat. Da, întortocheat, da. Și pe lângă asta are și o priveliște superbă, adică nu e doar un drum provocator, totuși te bucuri într-un fel de el. Șoferul se bucură și el, oare? Nici nu poți să respiri, deci să știi cum de Atât de concentrat. entuziasmat. Da. Atât de entuziasmat și de atent trebuie să fiu aici. Am zis să fiu foarte concentrat pentru că, uitați, asta este primul viraj. Trebuie să intri așa mai pe interior, că poate să vină cineva din contrasens și e problematic. Dar hai că n-a fost chiar așa rău. Hai că primul a trecut cu bine. Aici o să fie cel mai rău, când Acolo, încep da. să devină frecvente. După cum spuneam, între timp au apărut mult mai multe drumuri care leagă interiorul țării de coastă. Acesta a rămas varianta pentru cei care vor aventură sau pentru cei care n-au de ales, pentru că pe noi pe aici ne-a adus. Era cumva varianta cea mai scurtă către destinație. Probabil că am fi putut ocoli, dar ne-am bucurat pentru că n-am fi vrut să ratăm așa ceva. Da, și uite aici e momentul în care trebuie să te tragi mult până la limita în care să te ștergi cu oglinda de celălalt coleg. Dar cel mai bine cred că e pe motocicletă, că te bucuri de peisaj și ai mai mult spațiu pentru mișcare. Wow, ia uite! Mamă, cum se vede! Este incredibil tot ceea ce vedem aici. Asta este Muntenegru. Deci din punctul meu de vedere, drumul de aici este cel mai reprezentativ loc în care trebuie să ajungi dacă vrei să vezi frumusețea acestei țări. Dar atenție, nu e pentru oricine drumul ăsta, adică suntem 3 șoferi în mașina asta și doar unul singur s-a încumetat și s-ar încumeta să conducă pe aici. Din care ceilalți 2 sunt cu emoțiile la maxim. Cred că dacă vă iau pulsul acum, sunteți la peste 180. Nu, eu mă bucur de drum, dar în niciun caz nu aș putea să conduc. Partea bună este că aproape peste tot sunt acești parapeți din piatră și dacă, Doamne ferește, se întâmplă ceva, ești destul de bine protejat, să fii bine ținut pe drum.
Exact, ne putem sprijini lejer în ei, iar calitatea asfaltului și a drumului este ireproșabilă, deci n-am găsit nicio groapă. Și mai peste tot găsești locuri unde poți să oprești mașina, dacă, Doamne ferește, ai o problemă tehnică. La chiar a trecut Ana Iulia. Mamă, Da. cum conduc unii sunt nebuni, dar probabil că unii fac drumul ăsta zi de zi și pentru ei e... Da, e Soarele normal, urechi. dar eu m-am uitat în oglindă și cred că mai intra un deget între mașinile noastre. Hai de cap. Unele faze nici n-am mai putut să le mai filmez. A trecut un fel de camion pe lângă noi. Dar omul ăla clar făcuse drumul ăsta, era atât de relaxat, face hai treci. Da, a fost bine că el a fost mai stăpân pe situație, că eu am zis că nu mai are pe unde să treacă, dar să știi că, uite, am reușit și acum. Deci nu subestimați drumul ăsta, că deși pare că de-abia are loc o mașină, aparent are loc o mașină destul de mare, că noi Da. nu avem una așa mică, și un camion. Dar totuși cred eu că frumusețea acestui drum e dată și de adrenalina pe care o simți, că n-ai cum să vii aici și să mergi așa lejer ca pe autostradă. Între timp, uitați-vă cum arată tot drumul. Stânci, copaci, golful acolo jos, apa aia turcoaz, Goluri în stomac. liniștită. Ce vrei? Da, eu chiar am gol în stomac, credeam că mi-e foame, dar dacă zici că ai și tu, înseamnă că e de la emoții. Da. Trebuie să ne oprim mai sus, să ne tragem sufletul, că nu mai putem. Oficial am ajuns sus, Da. am parcurs toate cele 25 de serpentine. Cu bine le-am parcurs. Datorită acestui șofer extraordinar. Da, Vi-l recomand. Da, exact. Bine, am și experiență multă din Vietnam, că vorba aceea, acolo sunt cele mai complicate drumuri. Wow, Dar și hai uite, să vezi până uite acolo la ce jos. locație spectaculoasă am Da. ajuns. Sus de tot e un restaurant care oferă această platformă. Trebuie ca să intri să comanzi ceva. Au sucuri, bere, cafele. Singura problemă e că nu poți plăti decât cash. Da, să aveți grijă, să aveți cash la voi. Dar uite ce locație imensă au, Da, nu vine da, să da, cred. da. Vai, cum arată, e incredibil. Nu ne așteptam, adică tot drumul a fost superb, dar să ajungi într-un loc după atâta drum plin de adrenalină, să ajungi într-un loc așa frumos. Uite și tu cum se vede totul de aici. Da. Și munții, și marea, și orașul. Da, acolo jos este orașul Kotor, nu? În care Da. am fost și noi am făcut o vizită. Ce frumos se vede și de aici, de la acest Și uite cât viewpoint. de mare e golful Kotor, da? Deci acolo e marea și uite golful cum vine, se duce după peninsula asta, să Da. spunem. E imens. Da, Și acolo jos e aeroportul, uite ce vezi, vezi? Da. Acolo pista aceea. Și vă reamintim că golful acesta, Kotor, e parte din patrimoniul UNESCO. Adică e atestat ca fiind o minune naturală. Da, înțelegem și de ce. După muncă și răsplată, recunoaștem că ne lăsaseră oamenii ăia să intrăm să filmăm și fără să cumpărăm ceva, dar în mod normal v-am spus că solicită ca fiecare persoană să comande și înțelegem de ce, pentru că au locul ăsta așa frumos amenajat, cu cea mai frumoasă priveliște și în general când mergi în alte țări ți se cer bani pentru Exact, să accesezi un asemenea... accesa viewpoint-urile. Da, viewpoint. Și am luat o bere, a fost mai scumpă decât de obicei, da, 5 euro am plătit. Chestia Dar ciudată, merită. Este genul de bere cu priveliște, adică Păi ai nu, plătit am zis- pentru tot. Am zis că să susținem business-ul, știi, până la Exact. urmă. No Da, am worries. luat doar o bere, șoferul nu bea. Și a fost, deci v-am zis 5 euro, dar culmea e că atât cea mare cât și cea mică erau tot 5 euro. da. Și am zis că dacă e Dar ai ofertă, am luat-o sacrificat să pe iei asta una mare. Am înțeles. Dar cum e berea locală? Chiar, nu mi-ai spus. E bună. E bună? Da. Eu zic că e cea mai bună bere, să o bei într-un asemenea peisaj, să fie și într-un pahar, uite, frumos de bere. Eu, șofer fiind, poftez la toată experiența ta. Îți spun sincer, dar diseară cred că o să-mi iau 2 beri ca să compensez momentul Îți iau ăsta. eu 2 beri. Îți ia fiecare pasager câte o bere Da, de seară. am auzit și băut o bere acum, dar na, hai, da, trebuie să mergem mai departe. Show must go on. Ne bucurăm acum de câteva minute liniștite, dar apoi continuăm drumul pentru că v-am spus, astăzi mergem la munte, gata cu marea. Bine, și aici am fost oarecum la munte, dar acum mergem să vedem un canion, parcul național, o să ne cazăm undeva în munți, de-abia așteptăm să vedem și zona aia, așa că rămâneți alături de noi. Noroc!
Am făcut o oprire pe drum la un restaurant pe care l-a găsit Iasmin și am intrat așa într-un fel de curte unde poți să cobori, stați un pic să vedeți până unde, pentru că eu deja am zărit o masă care îmi place, dar fetelor deja le este frig, adică noi am venit undeva la un 35 de grade și am ajuns pe la vreo 19 grade. Dar uitați-vă ce drăguță e masa asta, un pic răvășită, bate și vântul, ce-i drept. Și stai aici și te uiți direct la acest râu. Ia uite ce drăguț, inclusiv pe aici poți să mergi și să ajungi pe malul râului. Da, drăguță locația, adică poți să stai frumos la restaurant aici, te mai duci să-ți bagi un pic și picioarele în râu dacă ești înfierbântat după drum. Am găsit o masă și cu puțin soare, că aceea n-avea soare și au zis, Doamne, frig mie, da? Și am zis să ne punem aici și sunt foarte curios ce o să putem mânca, mi-e chiar foame. Uite, și m-a strigat Iasmin să vin și aici. Da, ce drăguț, uite, poți să stai și aici, foarte, foarte tare locul ăsta. Ai o grămadă de zone unde poți să te așezi și mie îmi place că se aude apa așa cum curge, știi, sunetul specific. Este foarte frumos și intim, așa, chiar tare. Se vede că am plecat din zonele turistice. Haideți să vedem niște prețuri aici. Și la băuturi sunt prețuri foarte accesibile, dar în principal ne interesează mâncarea. Iar un fel de mâncare de 300 de grame pornește de la 7,30 €. Nu găseam în Cotor sub 12 euro, decât dacă ați văzut, erau ceva oferte cu băutură sau așa. Ce mai avem aici? În general o medie de 10 euro, deci prețuri foarte bune. Având în vedere cum arată locul ăsta, e foarte accesibil. Suntem lângă drum, dar totuși e un colț de rai. Foarte, foarte frumos locul. O să vă spunem cum e mâncarea și dacă merită, dar avea recenzii foarte bune, așa că noi suntem încrezători. Între timp, mama mea și Alex s-au dus la mașină pentru că e răcoare aici și a trebuit să se schimbe. Noi am plecat de la mare și suntem în pantaloni scurți, bine că am avut niște geci, dar ne adaptăm. Am vrut să vedem și partea asta a Muntenegrului și da, am observat că fața de masă e puțin ruptă, dar e rustică. Așa s-a nimerit la masa asta. În rest, vedeți că în afară de colțul ăsta fix unde filmam eu, arată impecabil. Dar asta e, face parte din viață. Ce era să facă? Bine, puteau să-l mai taie aici și să nu se mai vadă. Stați că trag eu așa. Gata. Să vă prezentăm ce am comandat. Mamă, ce porție uriașă. Eu am șnițele de porc. Au venit cu garnitură. Tu ai micii, vi-am mai prezentat noi în episoadele anterioare, aici se numesc cevapi sau cevapi, nu știm nici până în ziua de azi, sunt de porc, tot de porc. Și aici ceva dietetic pe bază de pui și porție mai mică, dacă îți iei pui. Da, scuze. Citisem ce-i drept că mâncarea e cam unsuroasă, dar am citit de-abia când am ajuns aici. Da, că e bine, deci e genul de mâncare pe care vrei să o mănânci la munte. E ca să ne țină de frig, de cald. Da, eu a trebuit să mai iau o bluză pe mine, că strângea un pic vântul. Așa se mănâncă aici la munte, cu grăsime, cu... Exact, să ne țină bine pentru următoarea expediție. Deci mâncăm și după aceea vreau să mergem pe acolo, așa pe deal, să urcăm, să... Ce deal, pe munte, direct? Direct. Hai, poftă bună! A venit și nota de plată, a fost 36 de euro pentru 3 feluri de mâncare și 2 cafele. Din punctul meu de vedere s-a mâncat foarte bine, din punctul fetelor de vedere a fost un pic cam unsuroasă mâncarea. Acum, depinde de gusturi, de ce mă declar mulțumit, voi așa și așa. Important e că am mâncat suficient ca să mergem acum să explorăm în continuare, pentru că avem încă multe de făcut în această zi. Se pare că ziua asta este despre drumuri spectaculoase. Noi ne-am bucurat foarte mult să vedem priveliștea asupra golfului Cotor, dar nu ne așteptam ca și drumul către munte să arate așa. E absolut spectaculos. Am ajuns aproape de canionul Tara, o să-l explorăm mai bine mâine, dar uitați-vă cum arată munții de aici înverziți, se vede râul Tara, e albastru. Suntem doar noi, ne-am mai întâlnit aici cu 2 mașini. E foarte pustiu. Da.
și e minunat, adică așa virgin totul. Mie îmi place foarte mult aici și aș putea sta liniștit încă vreo 2 săptămâni numai prin zona asta. Îmi place foarte mult că nu e atât de populată, sunt foarte puține construcții, la fel de puțini turiști, așa cum ai spus-o și tu, și mă atrage și ideea că am văzut că poți să faci pe aici expediții cu motocicletele enduro prin pădure, să te duci să urci niște pe la ce viewpoint-uri. Sunt foarte multe activități, adică fiind râul ăsta aici, puteți face și rafting, eu cred că poți să te plimbi cu ATV-ul, sunt și foarte multe tiroliene, deci puteți să petreceți liniștiți un sejur. Noi avem o singură noapte, mergem acum la cazare și apoi vrem să facem traseu, poate prin apropiere, și mâine să mai vedem canionul și un pod. Mai avem lucruri de făcut aici, dar așa, puțin pe repede înainte. În orice caz, o altă surpriză superbă, știu că v-am spus astăzi că da, uite, asta este Muntenegru, că mergeam pe acele serpentine incredibile, acum iarăși trebuie să mă repet și să spun, uitați-vă cum arată Muntenegru, pentru mine este o descoperire incredibilă. Și încă un lucru important, să știți că drumurile sunt destul de bune. Da. Deci șoferul aici de serviciu vă spune că se merge foarte lejer, drumurile sunt impecabile, nu sunt gropi, nu sunt probleme. Pe partea asta, când am ajuns acum în vârf, sunt mai accidentate, dar oricum, fiind pustiu, se merge încet, noi mergem încet ca să admirăm drumul, deci a fost ok, dar până aici drumuri în condiții impecabile, neașteptat. Și v-am mai spus noi în episoadele anterioare că aici nu se plătește vinietă, noi plătim doar pentru segmentele de autostradă, adică astăzi, de exemplu, am avut un mic segment de autostradă și am plătit 3,50 euro, în rest nu sunt alte taxe. Hai până nu ne văd oamenii că sunt acolo, filmează un pic și dubița asta, deci am găsit Mercedes-ul ăsta vintage, sunt niște oameni din Olanda, se pare, și îmi place foarte mult cum arată mașina lor. E așa de, nu știu, retro totul. Vezi ce frumos e? Și palmierul ăla. Da. Oh, ce drăguțe sunt. Și lumina, ce frumos e. Dar uite, sunt așa roșcovane, vedeți? Pa, pa! Zi bună! Mamă, și cu muntele ăsta aici. De vis. Aici a zis să parchezi. Da, am ajuns la cazare, prima impresie, ia uitați ce vedere avem, miroase a bălegar, oamenii tund iarba, viața la țară. Salutare, în sfârșit am ajuns la cazare, foarte fericiți. Să vedeți ce avem aici, e foarte, foarte frumos, am închiriat un apartament, de fapt 2 apartamente. Dar înainte să intrăm, priviți ce vedere avem direct de pe prispă, se au văcuțele, muntele e peste tot în jurul nostru. Mai trebuie să vă mai arăt camera? Bine, haideți în apartamentul nostru. Acesta e apartamentul meu și al lui Alex. Aici avem toaleta, cu vedere, bineînțeles. Stați că nu se vede prea bine. Vezi muntele inclusiv când îți faci duș. Patul, o măsuță aici. Mi se pare foarte frumos că, deși e spațiu mic, s-au gândit cumva la toate. Adică dacă stai aici la măsuță, ai această priveliște și avem inclusiv o bucătărie. Adică poți să și gătești dacă vrei, pentru că e această plită. Cred că sunt și vase pe aici, nu știu. Da, sunt niște oale, frigider, fierbător. Ce poți să mai vrei? Doamne, de pe toate geamurile astea se vede muntele. Și avem un televizor uriaș. Nu este nevoie de aer condiționat aici pentru că e răcoare, dar dacă se încălzește e acolo un ventilator. Stați să mai vedeți că noi suntem 3 persoane și am luat 2 apartamente. Acesta este foarte asemănător, de fapt e identic, dar e în oglindă. Cred că noi nu aveam dulapul ăsta. Acum observ că aici e și un dulap. La fel, măsuța asta cu vedere. Foarte, foarte frumos. Sunt curioasă dacă anticipați cât am plătit aici pentru fiecare apartament. Stați să vedem cât crezi că am plătit aici pentru fiecare apartament.
Nu, pe văcuța aia de acolo întreb. Cât cred că ar merita, nu? Da. Cred că 40 de euro. Fiecare? Da. A fost 27 de euro fiecare apartament. Deci ați văzut că merita mai mult. În total au fost 54 amândouă. Nu avem mic dejun, dar gazda e foarte drăguță. Acum tocmai ne trimite informațiile cu activitățile pe care le putem face, pentru că o putem lua pe jos, ajungem la râu, la o mănăstire. Suntem foarte mulțumiți, ne place mult. Ție îți place, Alex? Da. Tu cât crezi că am plătit aici? Vă dați seama că doar eu știu. Acum știe și mama mea. Aici pe noapte sau? Da, Deci, da, aici pe o fiecare cameră. Pe fiecare cameră. Aș fi preferat să plătim undeva la 130 de lei. Da, ce specific, nu știu. Cât înseamnă 27 de euro? Cam atât, nu? Da. Cam așa. Deci da. tu cam știi la ce se orientează. Da, atât a fost. Ăsta e Bravo. bugetul nostru, deci îmi place. E perfect. Îmi place Da. foarte mult că miroase a balegă. Hai, Avem niște vaci Nu, dar aici. chiar miroase, Serios? dar miroase a Și bălegar de la asta îmi făcuțe. place, de la făcuțe. Îmi place că avem aici un nuc. Eu n-am glumit, chiar îmi place că miroase a bălegă și că avem nucul aici. Cu priveliștea. Da, deci da, n-are cum tu să ai... fie locul ăsta mai bine de atât. Și stai aici pe prispă, Păi îți bei cafeaua dimineață, asculți văcuțele. Deci ca totul să fie perfect pentru mine, aș vrea ca la micul dejun, că mi-a intrat în cap că vreau micul dejun mâine dimineață, să aibă lapte de la vaca aia care face acolo. Lapte din ăla care să aibă gust de fân. Știi, cu caimac din ăla gros. Mie nu-mi place laptele. Aș putea Da, poți să mult, rogi pe doamna. Deci dacă ne cheamă la Neamărin pe la țară pe acolo, eu mă bag la mulți. Deci am trăit la țară, îmi place. Auzi, dar știi ce mi-a plăcut mie la cazare? Ai văzut cum, deși e spațiu așa mic, s-au gândit ei la toate și ai aici măsuță cu vedere. Ai măsuță cu vedere, ai Și? jocuri în cameră, uite, ai domino și Ah, ai pachet de da. cărți, iarăși mi se pare foarte fain. Și dacă îți faci duș, ai tot vedere către munte. Ce frumos. Ce mai vine? Tu ce cauți la... Tu ai camera ta, alo, ai Deci, apartamentul tău. Am o dat singură... afară. Da, deci am o singură Foarte chestie supărată care nu... că am fost dat afară. Deci am o singură chestie care nu-mi place aici. Ia să vedem. Stăm o singură noapte. Ah. Puteam să stăm aici mult mai mult. Serios, am fi putut sta aici o săptămână aia așa, faci să după ne din relaxăm. Da, nu, trebuie să ne mișcăm, nu avem ce face, dar nu prea ne mai vine să mai plecăm, deși doamna ne-a trimis nu știu câte informații, cu lucruri de făcut. Hai că poate dăm o tură scurtă pe aici, prin zonă. Dar priveliște mai frumoasă decât asta, nu știu dacă mai găsim. Am pornit acum de la cazare să mergem pe un traseu, dar atenție, va trebui să sărim puțin aici o sârmuliță, nu e ceva Serios? complicat, da. Nu vă lăsați Mamă. înșelate. Exact, treci prin sârmuliță. Da, ia uite-te. Da, aici să Cam te filmezi. provocatoare situația. Nu chiar. Așa, fă pasul mare. Ia uite Eu ce puteam să fac și, cum se numește, lambada. Limbo dance. Ala e. Uite ce frumos e cu văcuțele. Mamă, E e... ceva de... Ce să mai zic? Nu mă așteptam când am plecat azi dimineață să mă gândesc că o să ajungem în asemenea loc. Eu am ales cazarea asta special pentru că, adică în primul rând că am văzut că are priveliște, dar și pentru că sunt destul de multe activități în apropiere și suntem în Parcul Național acum. Uite și tu că sunt munți peste tot. Ei, în schimb, doamna, să știi că aici, uite, exact când ieșim de pe Hotar, aici, pe lângă nucii pe care vi-am arătat de la cazare, are și o plantație de ceapă, că o văd că e culcată deja, e foarte mare, și alte legume. Iar bine trecem arătate. în gard? Da. Nu există uși, trebuie să mai Cred că sărim ne spunea dacă un sunt gărduleț. Exact, Eu da. sper că suntem pe drumul cel bun, că am întrebat două copile și una dintre ele a zis că nu e pe aici și cealaltă a zis că e pe aici. E Ei, bine. uite ce floare a făcut ceapa! Păi de-aia spun, deci uite, are ceapă Da, aici. dar uite-te cât de frumos e, că eu am văzut doar când începea să înflorească așa, Da. bulba, așa am mai văzut, dar floarea... Foarte, foarte Și tare. uite-te cât de uite-te cum e încolăcită asta. Da, excelent. Și aici cred că mai are cartofi, nu știu ce mai are. Deci o grădină corectă la baza muntelui. Uite-te un pic la omul ăsta cât de gospodar este. Are acolo, cred că vreo 20 de stupi. Și grădina arată incredibil de bine. Muncește, cred că, grupa mare toată ziua la ea. Și îmi place foarte mult că de acolo de sus iese fumul pe coș. Chiar sunt curios când o să ajungem în direcția în care bate vântul să vedem și ce miros va avea, dacă e pe cărbune sau cu lemne.
fumul sau încălzirea ce o face Da, acolo știu în ce casă. copaci sunt. Ăștia sunt niște meri. Niște Da? meri, dar vezi, ține scurți așa ca să poată să-i culeagă. Sunt niște meri foarte scurt tăiați. Și omul ăsta cred că a început să facă acum deja focul în sobă, pentru că e deja ora 6, în curând se va lăsa lumina și începe frigul. Iasmin, ești pregătită pentru frigurile de pe aici? Nu. Îți spun eu că el de aia a dat drum la treabă. Exact, Eu o să dorm dormim așa. îmbrăcați, luăm toate Astea sunt hainele cele pe noi. mai groase haine pe care le am. Ia uite, simți mirosul de la coș? Nu. Lemne are. Fag, ceva, Na, ce frumos esență tare. arată, uite cum arată muntele. Nici n-am mers 10 minute și deja am ajuns la o mănăstire. Bine, știam unde venim. Uite ce drăguță este, se vede acolo. Sunt și niște căței aici care par prietenoși. Și e spectaculos în continuare drumul. Ne place foarte mult zona aceasta. Ia uite cum se vede în spate, uite cum se vede în față. Ce faci, Bubi? Vin cuții, mami. Ce faci, băiatul? Ce faci, mă, tu? N-am mâncare, să știi. Hai, miroase-mă dacă vrei, dar n-am mâncare. Îmi pare rău să te anunț. Hai, condu-mă tu la... Unde este biserica? Du-mă tu la biserică, hai. Vezi de ce le ghidul, Bubico? Păi nu cred că pe aici cred că intri într-o cazare. Da, oare? Mhm. Nu cred neapărat, sau hai să vedem. Nu, uite, acolo este. Da, pe acolo se intră, da. Uite ce drăguț e pepenul ăla acolo pe masă, la bolta asta frumos unde stai acolo la umbră. Nu știu dacă e pentru noi sau nu rezervat. Iar biserica, incredibil, uite-te și tu ce frumos e păstrat totul aici. Are peste 400 de ani mănăstirea asta. 400 de ani. Da. Ce frumos, hai să vedem dacă putem să filmăm. Uite, e bine că îți dă aici și chestii din asta să pui pe tine să te acoperi. Știi cum e cazul meu, că eu sunt cam în pantaloni scurți. O să-mi pun un pantalonaj din asta și intrăm acum la interior. Am vizitat până acum biserica și am fost foarte plăcut impresionat. În primul rând îmi place că, deși este târziu, este deschisă și poți să o vizitezi. În al doilea rând mirosea a mir și a tămâie în interior și asta îmi creează o stare deosebită. Și mai este ceva care e foarte special aici. Te dor urechile de liniște. Deci nu știu dacă auziți în jurul meu, da? Nimic, doar niște păsărele așa în distanță. E atât de frumos locul ăsta încât m-aș bucura din suflet dacă ați venit să-l vizitați. O să vă lăsăm chiar aici în descriere un Google Maps să ajungeți chiar în locul ăsta, pentru că merită, e foarte, foarte frumos. Aici înăuntru în biserică nu este nimeni. Poate că în general în timpul zilei e cineva, dar mi se pare foarte drăguț că au lăsat-o deschisă. Da. Și că e totul pe încredere, adică înăuntru ai niște prețuri afișate pentru mătănii, dar ai inclusiv produse, dulceață, miere cu faguri, siropuri, prețul e afișat și lași acolo banii și sunt și prețuri foarte bune, adică era 3 euro un borcan de dulceață și acum mi vrea să-și cumpere o brățară. Iar aici în curte este și o cazare, să spunem așa, e o zonă unde cred că se poate locui și cred că aici stau măicuțele. De aceea nu o să vreau să vorbesc foarte tare, să nu cumva să deranjez, dar încă o dată este total special acest loc. Uitați-vă cât de multă pace și liniște este în această curte, încât 3 pisici stau lângă un cățel și pare că fiecare își trăiește liniștea fără să fie în vreun fel deranjat. Este incredibil de plăcut locul ăsta și cu siguranță, uitați, aici sunt măicuțele. Sunt icoane aici la intrare. Am plecat de la mănăstire și acum vrem să ajungem la râu. A trebuit să o luăm pe aici, pe un drum forestier. Și îmi place foarte mult peisajul pe aici pentru că este foarte virgin totul, adică e o grămadă de natură peste tot, o grămadă de verdeață. Uite-te și tu cum arată drumul ăsta. Dacă ne prinde noaptea, fetelor, pe aici s-ar putea să devină un pic înspăimântătoare treaba. Ei, să nu exagerăm. Nu exagerăm. Dar eu niciodată să știți că nu plec în drumeție fără lanternă. Am o lanternă. Aici era momentul pentru o reclamă. Și niciodată nu plec la drumeție fără lanterna mea 150 de... E o conectrusa medicală. Da, avem, Simona zice aici că ea niciodată nu pleacă într-o drumeție, că de-aia are ghiozdanul acela în spate, un ghiozdan de prim ajutor, cu toate tipurile de pilule. Deci suntem în siguranță. Și noi și oamenii din față, mai sunt încă 2 oameni, toți sunt în siguranță cu noi. Da. Uite ce frumos e și pe aici, vezi cum se vede pădurea?
Deci că e o pădure fermecată, uite-te ce frumos arată, vezi? Da, dar să ne reamintim că tu ai făcut puțină dramă, Da. că acum suntem la nici 5 minute de cazarea noastră, adică Păi n-am făcut totul o se dramă. întâmplă aici, aproape ai putea spune la noi în curte. Da, da. Dar am zis că dacă ne rătăcim, eu am lantenă la mine. Ia veniți aici să vă arăt ce am găsit. Ia. Că voi ați trecut așa în viteză și ne-ați remarcat. Ce credeți că sunt astea? Eu n-am mai văzut alune de pădure până acum. V-am Dar nu zis? sunt făcute să înveți, nu? Nu sunt încă făcute. Sunt alune de pădure. După ce se coc, devin maronii și nu mai bune de mâncat. Da, păcat că nu sunt acum bune de mâncat. Ar fi fost bine. După ce am mers aproximativ 20 de minute prin pădure, am ajuns la acest pod. E bine că nu e din cântecelul cu podul de pe piatră, s-a dărâmat, a venit apa și l-a luat. Cum era? O să facem altul mult mai frumos. Cam așa era cântecul? Nu-l știu. Nu știi. Deci asta e podul la care am ajuns acum și mi se Mamă, pare uite superb cum se vede vede râul. apa, da. Uite cum arată râul. Mamă, cum se bălângă în podul ăsta când mergi pe el. Ce frumos Fără frică, de mergeți frumos. Aoleu! Da, da. Tu vezi cum e Ușurel pod? așa. Nu că Da. se mișcă, dar nu pare prea rezistent. Da, e un pod destul de improvizat, am putea spune. Dar superb, uite cum se vede aici râul, a meritat tot efortul. Absolut superbă priveliștea de aici. Uitați-vă ce culoare impresionantă are râul Tara. Wow! E atât de limpede. Înțeleg de ce ai putea să faci rafting, chiar de la noi, de la cazare, spuneau că poți să faci jumătate de zi sau o zi rafting, pentru că uitați ce viteză are încolo. Nu știu exact de unde pornește traseul de rafting, dar ar fi o experiență de încercat. O lăsăm pe data viitoare, dar chiar și de admirat merită, să știți. Deci dacă sunteți în zonă, nu știu exact dacă puteți ajunge aici cu mașina, dar o parcați undeva la drum și o luați așa pe jos, cum am făcut-o noi. Chiar trebuie venit. E incredibilă culoarea apei. M-am asortat. Noi nu mai coborâm acum, ne întoarcem la cazare pentru că vrem să mai explorăm și mâine, însă puteți la fel de bine să coborâți, să faceți un picnic, poate chiar să campați pe aici pentru că nu sunt animale sălbatice, sau să vă răcoriți. Cred că e rece apa. E destul de rece, E apă spun eu. curgătoare și Absolut. Și în la râu cât de nu prea ne limpede băgăm. e, pare genul ăla de apă glaciar de rece. Da, da. Culoarea asta, chiar asta ți inspiră. Da. Bună dimineața, oameni buni și frumoși! Ne-am început ziua aici pe prispă, bem și noi frumos o cafea și ne gândim ce ne așteaptă și astăzi, pe unde să mai explorăm și ce o să mai descoperim pe aici. Da, dar până atunci ne bucurăm de ultimele minute petrecute aici. Super, ne-am trezit așa cu priveliștea, cu muntele, se trezește totul la viață, uite ce lumină frumoasă e. Deci ne bem cafeaua, încet așa, nu chiar pe grabă, și apoi luăm mașina, pornim să mai vizităm Parcul Național. Așa că, haideți! Am ajuns acum pe podul Tara, un pod care este în renovare și pe care în general poți să treci cu mașina, dar acum am venit pe jos pentru a admira râul Tara care trece exact pe sub noi. E o priveliște superbă, iar acest râu a săpat unul dintre cele mai mari canioane din lume, ba chiar se spune că ar fi cel mai adânc canion din Europa și al doilea cel mai adânc din lume. Este un peisaj superb, eu sincer nu aș trece sub nicio formă cu mașina pe acest pod. Stai așa că nici n-am apucat să termin fraza, că iau-te-l pe acest temerar cum merge pe aici, bravo! Deci a avut curajul, Păi eu nu nu l-aș face fi parte avut. din construcție, adică trebuie odată la ceva timp cineva să traverseze să vedem cât de rezistent ești, Da. știi? Face parte din testare. Exact. Podul ăsta a fost construit în anul 1937,
și a fost dărâmat parțial în timpul celui de-al doilea război mondial. Nu știu exact de cât timp e în renovare totuși, dar sigur o să fie el funcțional curând. Acum, dacă vreți să treceți. Voiam să vă mai spunem un lucru interesant, că de aici puteți să urmăriți o grămadă de activități sau chiar să participați la activități. Am văzut oameni care fac rafting pe râu, v-am mai spus asta și ieri, că sunt mai multe zone unde puteți să faceți rafting. La fel de bine sunt vreo 3 tiroliene pe aici. Da, destul de mari și rapide, că am văzut pe cineva care a trecut mai devreme, era viteză mare acolo, dar deci foarte interesant. Scurte. De fapt, ele sunt lungi, dar din ce am citit ar dura vreo 20 de secunde, adică e intens, dar prea scurt. Și costă undeva de pe la 20 de euro, cea mai scurtă, până la vreo 40. Dar oricum merită, dacă vii aici ceva sigur faci, adică ori traversezi podul și ai niște emoții așa cum am eu acum, ori te dai cu tiroliana, ori faci rafting, ori uite, o să ne și uităm cum lucrează oamenii aici, pentru că i-am prins la lucru. Și între timp, ia, ce se mai întâmplă aici? Simona, cum... Vrea să facă și ea, să meargă cu tiroliana. Să facă poza? Cu tiroliana, nu? Da, vrea cu tiroliana. Am înțeles. Vrei? Da, și îți facem poză cu 5X. dar n-aș vrea singură. Nu vrea singură, vrea să ne ia și unul între noi. M-am salutat cu băieții care sunt aici pe șantier, sunt din China și uite ce harni sunt. Bagă masiv aici pe schelele astea, se lucrează destul de bine. Și sunt eu convins că odată ce va fi renovat acest pod, chiar va fi foarte plăcut să treci pe el. V-am spus, pentru mine acum este destul de nesigur să faci asta. Ni hao, ni hao. Ni hao. Și acolo probabil că ajungi în alte sate, vedeți, care sunt izolate pe partea cealaltă. Cam asta cred că era și scopul podului. Iar, într-adevăr, cred că el în timpul războiului a avut și un scop strategic. Vă dați seama că probabil de aia a și fost bombardat și distrus. Vai, ce frumos arată zona asta prin care se face raftingul, adică apa este turcoaz și tot defileul ăsta este splendid. Cred că e foarte plăcut să te duci pe acolo să te dai cu bărcuța. Nu pare nici periculos, adică apa e destul de liniștită. Ai o viteză cât de cât ok să te bucuri de tot peisajul. Mama mia, vezi că s-a făcut trafic pe pod deja. Sper că au gândit și rezistență maximă, cam câte mașini poate să intre deodată pe acest poduleț destul de fragil. Cine știe, cred că sunt localnicii de pe aici care au de trecut de pe o parte pe alta. Oricum aici e ceva total atipic, un pod în plină construcție, sau reconstrucție mai bine spus, pe care se circulă intensiv. Sunt și șantierele astea în desfășurare, ce să zic, interesant că totuși poate fi exploatat. Wow, uitați-vă aici ce drum ne așteaptă, ce serpentine sunt. Oh, nu. Suntem în Parcul Național, printre munți și văi și așa arată, ce să faci. Da, drumul e foarte bun oricum, nimic de reproșat. Șoferul e foarte bun, nimic de reproșat. Exact, și ea că începe... Pasagerul din spate puțin îngrijorat. Da, pasagerul din spate cu griji. Am decis să nu luăm micul dejun la noi la cazare și să ne oprim pe drum la un restaurant. Am găsit ceva tradițional, dar pentru că suntem între mic dejun și prânz, am luat o supă, da. Am zis că pâinea e de la micul dejun și ciorbele ca să trecem așa către prânz. Eu mi-am luat o supă de pui, care nu are pui, dar eu avem impresia că să aibă și pui. Mama mea zice că așa se face. Și Alex, ce ți-ai luat tu? Mi-am luat o supă de vită, era? Da. Da, ceva de genul. Dar arată foarte bine, asta e clar. Și prețurile sunt bune, sperăm că și mâncarea e bună. Restaurantul îmi place, că e așa rustic, e frumos amenajat, are și cazare aici din ce am văzut. Deci locațiile de aici din Muntenegru, mai ales de la zona aceasta montană, arată foarte elegant. Eu am văzut acolo în spate, ea chiar o să și plec un pic să filmez acolo. E un șemineu așa care îmi creează o senzație de iarnă, de foc aici care să torznească așa. Uitați-vă ce frumos e amenajat restaurantul, cu multe obiecte aici pe pereți. Aici e șemineu pe care v-am spus că l-am zărit mai devreme. Ia uite, un instrument frumos muzical, o sabie, o pușcă, un pistol, atenție, da? Deci foarte frumos amenajat acest restaurant, chiar arată bine. Gata, am mâncat. A fost bună mâncarea, nu excepțională, dar și prețul destul de accesibil, mai puțin pâinea. A fost 2,40 € și am avut vreo 4 felii de pâine, măcar a fost gustoasă. În total am plătit 13,60 € pentru un mic dejun și 2 supe și pâine.
Destul de ok. Ia uitați în ce cadru superb ne aflăm și suntem gata să pornim la drum. Doamne, un lucru care ne enervează în ultimul hal e că aici nu poți să găsești parcări fără plată, inclusiv dacă vrei să mergi la supermarket, trebuie să plătești pe oră, 1,50 € pe oră în cazul de față. Vrem să intrăm să cumpărăm și noi o apă și trebuie să facem tot felul de jumbușlucuri. Acum ce facem? Parcăm la restaurantul ăsta? Totul ca să poți să intri să cumperi și tu o apă, adică oamenii ăștia ce fac? Plătesc de fiecare dată când merg la supermarket? Suntem în Parcul Național acum și am ajuns la Lacul Negru. Vom merge să vizităm această zonă. Parcarea e aici destul de neamenajată, un pic cam haotică, dar am reușit totuși să ne descurcăm. Mi se pare haotică pentru că mașinile se parchează peste tot. Iar uite omul ăsta cu camperul, dacă vrea să acceseze prizele pe care l-am mai văzut pe laterală, nu prea are cum, mă rog. Deci așa e modelul aici și acum cred că vom plăti o taxă pentru a face accesul înspre Lacul Negru. Cam cât e iubire de taxa? Cred că 5 € de persoană. Haideți pe aici, că știu eu drumul deja. Partea bună este că poți să plătești taxa atât cash cât și cu cardul, ceea ce e un gest de normalitate, adică nu am depins mereu de cash. Dacă am fi venit până aici și n-am fi avut cash și trebuia doar cu cash, ar fi fost stresant. Exact, deci să știți că în Muntenegru până acum destul de digitalizație, așa am descoperit. Cam peste tot am putut plăti cu cardul și deja, ia uite ce frumoasă începe să fie poteca asta prin pădure. Foarte Hai mai bine repede! Se prezintă, ia uite ea. Măi, tu i-ai dat cu a doua, vrei să ajungi acolo repede la lac, vezi, suntem începe aici, un ursuleț. Da. Cine ajunge primul ăla e? Exact, se vede că ai mâncat mai devreme, ia uite ce viteză prins. Da. Reclamă la ciorbă. Wow, ce frumos e lacul, ia uite ce începem noi să vedem așa, în zare. Foarte frumos este și îmi place tare mult culoarea. Nu e neagră, deși se numește Lacul Negru, Da. dar îi se spune așa pentru că pădurile de conifere din jur sunt foarte bogate și uneori se reflectă în lac și par da impresia de culoare neagră. Am înțeles, deci Da. de aici vine această denumire de Lacul Negru. Eu mă bucur că nu vedem un lac negru și că vedem un lac în atât de multe culori de albastru și verde. Da, e incredibil, uite cum sunt așa dungi, straturi, vezi ce Da. interesant? Și văd că unii localnici și-au băgat și picioarele în el de lac. Deci vezi, sunt până la glezne în apă. Cred că e destul de rece apa. Dar nu e foarte mare din ce văd Da, eu așa. așteptam să fie mult mai mare. Poate după colț încolo, cine știe, cred că e mai mult desfășurat. Nu vedem noi de aici. Uite, rățuștele au venit la mal. Da, pe probabil că primesc hrană permanent și de aceea sunt aici prezente. Ia să vedem. Da, uite. Acestea sunt rățuștele pentru că sunt mai urâțele, rățoii sunt aia mai frumoși, știi, da? Da. Cam asta e diferența. Uite, dacă vrei să vii pe aici și să stai la o berică, ai acolo o terasă, e plină și noi vrem să mergem mai departe, să dăm o tură a lacului, dar mie ce îmi place foarte mult aici este că e liniște, așa, deși sunt destul de mulți turiști, adică v-am spus, a fost o reală provocare în parcare. Ia uite, băiatul ăla chiar a intrat să facă baie și nuată în larg, îl vezi, Iasmin? Deci s-a aruncat foarte încrezător. Da, noi nu știm cum e apa, dar uite ce romantic e cadrul cu oamenii ăia. E un băiat care o plimbă pe fată și aveau muntele așa în spate. Ia, da, chiar frumos. Avem și noi lacurile, când mi-amintesc când am fost la Sfânta Ana, parcă, nu? Am mers împreună. Da, și la Lacul Roșu am mers noi Și la cu Lacul barca. Roșu am văzlit, da, deci avem și noi lacuri frumoase, dar și aici este o descoperire impresionantă și uite acolo, vezi muntele acela, parcă zici că e retezat cu cuțitul așa, vezi Da, cât da. de drept este. Este impresionantă culoarea acestui lac, fiecare zonă pe care ajungem să o explorăm ne arată deja alte variante de culori, de verde, de negru. Într-adevăr, zici că este un tablou aici, în natură și în aer liber. Da, și... uite aici la margine chiar se vede puțin negru, tocmai de la copacii din jur, Da. pentru că au turpinile atât de negre. Ai văzut cum arată pădurea, cât de mistică e. Exact. Și când exact. se reflectă în apă, Se e creează și acest efect. Negru, da. E clar că cel mai bine este să vizitezi acest lac într-o zi însorită, precum am prins și noi astăzi. Bine, este pe alocuri însorită,
E foarte frumos și jocul ăsta al norilor cu lumina pe care o vedem aici în lac. Și ce e drăguț e că dacă vrei poți să faci și trekking, cum fac și băieții ăștia, și să mergi așa de-a lungul lacului și cred că sunt niște kilometri buni pe care poți să-i acoperi dacă vei urma această direcție. Nu? Da, foarte, foarte frumoasă expediția aici. Chiar ne bucurăm tare mult să fim în acest parc natural. Am luat-o prin pădure pentru că vrem să mai avem o altă perspectivă asupra lacului. Am văzut că de fapt ar avea două ochiuri, sau cum aș putea să spun. Da, are o formă de 8. Da, are o formă de 8 și vrem și să noi mergem vedeam o singură porțiune. Da, vrem să mergem acolo unde este în noditura, să zicem, 8-ului. Deci Hei, uite că deja se vede partea cealaltă, vedeți? Da. Zici că am ajuns la alt lac. Exact, asta era și ideea. Da, Alex a fost cu ideea că noi am zis că nu mai merită. Vai, ce culoare are pe partea asta. E turcoaz, verde, arată superb, superb. Drumul nu e complicat, să știți. E așa accidentat, dar nu alunecă. Pentru că sunt rădăcinile copacilor și dacă mergeți cu grijă, credem că puteți să faceți, adică noi nu suntem experimentați, nu așa? Și nici nu e prea abrupt, adică nu sunt urcușuri, coborâșuri foarte. Da, doar acum pare abrupt, dar tocmai asta conferă și priveliștea asta superbă, adică avem așa o panoramă, dar până acum a fost foarte ușor drumul. E incredibil culoarea de aici, chiar e cu totul altceva. Wow, ce culoare! Vă place? Superb, superb. Tot așa rățuște. Poți să vii cu barca până aici, vezi? Da, cu siguranță, că ai acolo o zonă de conexiune cu celălalt lac. Faci o tură extinsă. Da. Super. Și totuși nu e un loc atât de turistic. Nu. Adică noi când am ajuns ne-am întâlnit cu un autocar, cred că erau niște copii, niște studenți. Da. Dar în afară de asta, cred că suntem 200 de oameni maxim. Exact. Și e drăguț aici dacă e să vii să faci un picnic, să ai așa o păturică la tine, te pui, mănânci ceva, te odihnești, te bucuri de locul ăsta. Faci plajă, faci o baie, evident. Da, am văzut oameni care au intrat și în apă. Oameni buni și frumoși, aici se încheie expediția noastră din Muntenegru. Nouă ne-a plăcut foarte mult, ceea ce sperăm că s-a întâmplat și în cazul vostru. Dacă nu ați făcut-o deja, e musai să vă uitați și la celelalte episoade de pe coasta Mării Adriatice, să vedeți cum este și la plajă. În orice caz, urmează noi aventuri foarte, foarte frumoase. Nu uitați să dați un like, un subscribe, un hype. Deveniți și membri, că ne ajutați foarte mult dacă faceți asta. Și deci ne vedem cu următoarele aventuri. Fiți pe fază! Numai bine! Pa, pa!